Acum vorbim foarte serios și fără niciun fel de alte, nu știu, strategii sau mai știu ce, că am văzut că lumea e plină de strategii în ziua de astăzi. Eu cred că cel mai frumos lucru pe care l-am auzit până acum din gura unei soacre, să-i spună fetei că ești cel mai bun lucru și cel mai frumos din viața fiului meu. Mie mi se pare că prin asta spune tot. Adică, sincer, nu cred că există compliment mai mare și nu cred că am auzit foarte des din gura unei soacre. Eu am frate căsătorit de 20 de ani. Mama mea niciodată nu i-a spus cumnate, ești cel mai frumos lucru din viața băiatului meu. Ba, dimpotrivă, mie mai spune tot felul de lucruri despre ea la telefon. Cred că este cel mai frumos lucru, sincer, nu cred că există compliment mai mare. Și faptul că ele stau acolo în hamac și vorbesc, am auzit discuția aceasta când a avut loc, chiar am fost atentă să văd despre ce vorbesc, mi se pare foarte frumos. Nu contează, indiferent, și eu în ultimele zile am avut părerea despre domnul Redana că se alintă prea mult, că se bagă prea mult în seamă cu anumiți concurenți și nu ar trebui să o facă. Nu înțeleg apropierea aceasta cu Alex, cu foarte mulți concurenți din casă, care cu siguranță atunci când va întoarce spatele vor înfinge cuțitul, pentru că ați văzut că așa se întâmplă. Măi, dar relația asta cu Diana mi se pare una foarte specială. Și am văzut și ieri pe canapea seara, așteptau să înceapă filmul și spunea Diana că ar vrea să meargă să fumeze. Știți că au făcut un pariu amândouă și spunea că ar vrea să meargă să fumeze. Iar doamna Loredana îi spunea Diana în glumă, bineînțeles, vineri dacă se facă eliminări de fete în cuplu, eu pe tine te votez. Și Diana i-a spus imediat, la secundă, n-a durat foarte mult. I-a spus, doamnei Loredana, să știți că sentimentul este reciproc și eu am să fac același lucru, mergem împreună acasă, ceva la modul ăsta. Doamna Loredana a început să râdă și a zis, oricum aș da-o, nu mai scap de tine. Dar o chestie foarte frumoasă pe care eu, sincer, deși am cunoscut foarte multe persoane, nu am văzut-o. Sau am văzut-o, dar nu în doze atât de mari. Am văzut ca soacra să se înțeleagă cu nora foarte bine, să fie, nu știu, ca mamă și fiică, dar nu am auzit din gura soacrei să-i spună ești cel mai frumos lucru din viața fiului meu și cel mai bun. Asta mi se pare wow. Întrece orice, și luna de pe ce, dacă i-ar fi dat-o, nu s-ar fi cumpărat cu aceste vorbe. Chiar super drăguț.